sunt Emil și sunt content creator. Cu ce mă ocup eu de fapt? Lucrez în modă, sunt fotograf și ocazional videograf. Ocazional, foarte rar. Și împreună cu echipele cu care lucrez, creăm imaginea brandurilor pentru care lucrăm. Pare mult mai glamorous decât e de fapt, se întâmplă foarte repede și nu avem timp să ne bucurăm efectiv de ce lucrăm. Suntem permanent în deadline-uri, clienții vor mereu se produc schimbări, deci nu este așa de glamorous cum poate să pară la prima vedere. Foto, pentru că îmi place să lucrez vizual și îmi place foarte mult să lucrez foto și nu video, pentru că în foto am un grad mult mai fin de control în ceea ce privește imaginea finală. O fotografie de modă trebuie să aibă 3 elemente: consistență, relevanță și emoție, ca să comunice cât mai bine cu posibilii clienți ai brandului. Nu trebuie să uităm niciodată și nu trebuie să ne depărtăm prea tare de clientela brandului. De aceea este foarte important să avem un one-on-one cu designerul brandului ca să apucăm să le cunoaștem mai bine piața. Nu poți fi serios și să mă întrebi ce mă inspiră. Pentru că este amprenta mea asupra muncii mele. Eu personal nu folosesc Photoshop ca să alterez realitatea. Pur și simplu adăugăm cel puțin eu personal, adaug doar un plus de viață în cadru. Da. Mi-ar plăcea foarte mult să o fotografiez pe Carmen de Lorefis, pentru că mi se pare că frumusețea nu are vârstă, frumusețea are riduri și ea reușește să întruchipeze asta cel mai bine, după părerea mea.